Salutare prieteni și bine ați venit pe canalul meu YouTube. Astăzi o să vă arăt, o să vă explic cum fac pasta de mici a la Laur. Haideți să trecem la treabă să vă arăt ce ingrediente pun și ce carne folosesc pentru pasta de mici. Deci, vedeta noastră va fi în continuare carne de berbec. Am pus 7 kg, am tocat-o mărunt. Carne de porc am pus tot 7 kg și 4 kg carne de vită. Ca și condimente, eu folosesc piper. Am măcinat în blender 30 de grame de boabe piper. Am pus un plic de cembru, 20 de grame. Am pus cam vreo 10 grame boabe de coriandru. Cam vreo 10 grame am pus de boabe de muștar și 20 de grame de busuioc măcinat. O să dăm drumul la tot aici. Așa. Sare. Eu cam pun 150 de grame de sare la cantitatea care o am. Dar eu voi lăsa carnea la odihnit până mâine și mâine văd dacă mai trebuie sare, mai completez. Sarea fiind grunjoasă, o să văd cam cum trage. Acum depinde fiecare cum mâncați de sărat sau de preferat. Dacă vreți să puneți mai mult iute, mai mult piper, puteți pune. Eu tind să merg mai mult spre light, așa, mai natural, să nu zăpăcesc în condimente. Am cam 300 de grame de usturoi. Eu l-am dat prin blender, l-am făcut ca o pastă cu apă minerală în el. Pun și pe asta aici. Uite așa. Și bineînțeles, ca pasta de mici să aibă o consistență bună, să fie pufoasă, să fie așa suculentă, o să punem friptură de os, osul la mare de la vită. Am cam 2 kg, 2 litri de supă, de friptură. Și punem blenderul în funcțiune, ăla cu 2 mâini, malaxorul. Ar fi bine aici un malaxor, că la pasta de mici trebuie învârtită tare, tare, tare. Dar dacă nu avem, ne descurcăm cu ce este. Să mai dau drumul și la restul de zamă, că mi-l mai și pot să-l mestec bine. Vă îndemn și pe voi să faceți acasă, sunt cu mult mai buni ca aia din comerț, plus că de asta știți ce puneți, folosiți ingrediente naturale, voi ieși mult, mult mai buni. Mai sănătos. Acum, da, nu mâncați carne de oaie, dar e sănătoasă. Mai ales că am luat un berbecuț bun. Deja miroase frumos.
supa de oase. Leagă bine carnea și o face și suculentă, așa mai pufoasă. Dacă era un malaxor, era tare bine. Da. Și o vom mai pune cam 1 litru de apă minerală. Avem de mestecat mult aici. Dacă vreți, puteți folosi numai carne de porc cu vită, care nu mâncați oaie, dar cei mai buni și cei mai buni mici sunt numai din carne de oaie. Uite că e bun și malaxorul cu 5 de știi? Ca la Moldova. Da, eu cam v-am arătat ce pun. De acum o să trec la amestecat mai intens, așa, cu ambele mâini. O să revin la urmă să vă arăt cum arată pasta. O să formez micii, să pun pe grătar și o să vă arăt cum iese. Dumneavoastră nu uitați în acest timp să vă abonați pe canalul meu. Apăsați butonul, apăsați clopoțelul, apăsați subscribe, dați comentarii, puneți întrebări, vă răspund la fiecare. Ok, vă pup și vă aștept pe canalul meu